întrebați de ce dracu mai sunt aici? Păi, nici eu nu știu. Păi, hai să vă arăt pe sărbătorit. Da, hai să ca să... Da, nu s-a întâmplat nimic. Eu. El este Denis, sărbătoritul, mai best prieten, să zicem. Da, și ce să mai zic în continuare, abonați-vă ca de obicei. Da, el este Mihai, Daniel. Doare. Da, știu, o să rămân singur. Prostia, doare. Prostia. Ok, hai să filmăm acolo, așa, acolo chiar. Deci, cum vă zic, pe aici totul este anormal, ce să mai zic, o să ne omoare, sunt fete nebune și enervante, da. Deci, la revedere!